Salutare tuturor! Azi o să ne jucăm Minecraft, o serie cu Tudor. O să sper să vă placă, așa-i Tudor? Da. Și hai să-i dăm drumul. Am luat aici niște unelte de început să vă plictisesc. Hai Tudor, hai să facem rost de unelte și chestii, că serie... crafting, uite. Că dați un butonaj de like, așa-i Tudor. Nu. Ba da, uite. Uite, un lemn. Că n-am, uite, și un din asta. Seria asta vreau să o facem foarte fain, așa e Tudor. Să construim foarte multe chestii împreună. Și seria asta o să fie postată de Tudor și de mine, adică nu numai eu o să filmez seria asta. A doua parte, partea a doua o să fie filmată de Tudor și o să o vedeți la el pe canal. Și partea asta la mine pe canal, da? Tudor. Da, dacă vrei să mă căutați pe YouTube, mă cheamă Tudor One. Da. One cu litere mari. Bă, Tudor e aici căul căcălău. Mi s-ar spune. Tudor, unde te-ai dus? Aici am luat niște lemn. Dacă vin și eu aici că a fost așa mult căul, că nu mai avem probleme. Dai fă niște torțe. Uite că am pentru. Fă niște torțe. Le-am făcut niște torte. Hai cu mine că trebuie să explorăm pe aici. Ce mare mină e aici. Mergem în ea? Nu știu. Nu știu ei. Aici nu avem voie să dăm comenzi, Tudor. Da. Noi pe lumele noastre cam dăm comenzi. Am comenzi de creativ, de respawn și din astea, dar aici nu o să dăm. Mai multe. Da, avem mai multe. Adică eu fac serverele, da, în fine. Hai aici, Tudor, jos. Pun niște torțe. Hai de capul meu, ce mare mina! Stai, că trebuie. Stai să-mi dau sau mai multe ce am cu... Fai, ce m-am speriat, ce s-a întâmplat? Bubui creeper. Stai că mă păzesc aici o leacă. Adică ce era să fii. Stai că prietenii îmi pun mai multe ceancuri. Uite, îmi pun pe 10, dar nu mai că să-mi pun pe cât pe 5. Ca să vedeți și voi ceva, că prea să vede. Uai. Stai. Bă, prieten, las pe 2, că e bine așa să meargă mie bine și să meargă filmarea. Haide, tu tot ce faci? Hai că l-am luat eu. Uite acolo un aer în jos. Tu de unde ai picări de aer? Nu am picăți de piatră, uite. Dar nu pot. Hai să sărim direct în apușcă, dar am ratat-o. Te am aici iron și acolo. Omoară-i pe ăla, urmare-l pe ăla, că fie rost să le iau eu. Multă viață, de ce? Păi n-am acum. Nici eu n-am, că am căzut pe lângă. Așa. Bum. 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 Are, Da. Uite zona în asta faină. are să trebuie să le ăla să credeți că mai am o inimă. Are să mai am o inimă. Ai grijă. Trebuie să fac toate. Ai de capul meu. E urât ăsta.
Picat. Vine zombie, fugi, a murit. Dani. Să mă ascund. Dar nu pot. Prieteni, dacă îmi dați voie, o să intru aici și o să-i dau TP la Tudor, dar să nu se supere. Uite, Tudor îți cere scuze, nu o să mai moară, dar Tudor cere scuze că trebuie să dau comenzi. Nu contează acum. Acum noi trebuie să ne dăm comenzi pentru că așa o să se termine și nu o să fie bine. Dar stai să-mi dau heal. Așa, să-l mor. Hai. Hai repede. Pentru că putem mori. Aici. Să luăm pretendați puternaș de la ei pentru că era să murim. Adică Tudor muri, da, în fine. Hai aici, Tudor. Hai, grijă. Încearcă să-ți cauți itemele. Așa. Bă, că ți la mine. Ui, ui, aici e iron. E-a meu. La mine era unul, dar nu-l puteam lua. Este a meu. Ari, să dai pe pieptul tău. Ok. Hai că ți-l sparg eu. Dar stai, dă-mi față, că iau niște aeruri. Dă-mi rapid. Au. E cam multicer aeron aici. Îmi dai pickaxe-ul că am iron aici, la mine. Asta unde era aeronul ăla? Da, dă-mi-l. Cam aici era. Uite-l, da. Două. Și mai este aici, da? Hai să mi-l dai când ai terminat. Tu doar dă-mi-l, că mi-l trebuie. Uite el. În seria asta o să ne împărțim iron-ul sau o să facem ceva cu el să fim egal, da? Nu știu ce facem, dar facem noi cumva. Așa. Ari, să iau sabie de lemn sau ceva? Nu. Dar uite, dacă vrei îți dau pickaxe de piatră să-ți faci și tu unul de lemn, ca să-ți faci și tu unul de piatră. Dar nu prea am lemn. N-am lemn deloc. Păi, nu o să trebuie. Ok? O să trebuie să-ți faci. Tudor, ajută-mă, mai am două inimi. O una. Dacă mă ascund aici și îmi dau heal. A murit. Ari, eu zic să nu mă mai ducem în mine. Trebuie să-mi dau viață. Tudor, plecăm din mină? Da, eu prea așa. Eu zic să plecăm. Haide. Trebuie să plecăm, dar trebuie să-mi amintesc pe unde am venit. Hai după mine că îmi dau seama pe unde am venit. Hai să mă duc de murit. Dacă am luat-o fan. Ari, Da. la mine. Ai grijă. Încearcă să vii. Ari, unde ești? Aici. Încă sus. Aici sus am venit. Că era jale jos acolo. Unde? Dă-te pe Așa, hai. Hai să mergem repede. Luăm crafting-ul. Și rem. acolo, să jale. Pentru tine, că ca mine nu. Stai că nu știu cu ce să merg de aici, stai.
Fac așa. Am o idee. Au. Arisa e la mici. Haide. Bun. Ia să luăm lemn. Tu ce zici? Da. Pentru că o să trebuie să ne stabilim. Dar tu cât câte piese ai? 3. Îmi dai că vreau să fac un mic. Uite. Nu, asta pui crafting, o să contei niște pese. Stai că iau aici. Uite, așa, e bun. Na, îmi dai, Să luăm lemn. dăm numai două. Două trebuie. 2 lemne. Nu, două vechi chiar. De nu mai am Dar tu câte piese mai ai? niciun. Asta e. Hai să luăm niște zăpadă. Pui un pic crafting-ul. Da. Am 2. 2 crafting-uri. Așa. Că vreau să mă duc aici. Dar nu am să niște piatră. Mă duc să explorez. Vede cum arde zombiul. Ah! Ce era să pic să mor? Noroc. Ce e aici? Ai de capul meu. Safa! Sapă. Trebuie să iau foarte mult nisip. Ca să... Tot pică pe aici. Trebuie să iau foarte mult nisip, prieteni, pentru că când o să ne facem casa, noi nu o să mai dăm de nisip. Sigur. Da. Mă pune-te așa. Ai murit, Aris? Lasă că luăm așa nisipul, că e bine. Să vedem ce e aici. Da. What? Ce s-a întâmplat? Așa. Bun. Că am mai dat. Aris, Da. așa este acolo. Că vrem aici să fac așa. Dumnezeu să aude. Uite Faci. apăsă. Eu cum sap. Casăretă. Unde? Aici. E un sat. Prietene, am găsit un sat. Bine. Nu mai vând casa asta să văd ce Nu intru direct așa. uite. Nimic. În fine, hai. Să găsim. Păi ce spui să ne facem casă lângă satul ăsta? Ce zici? Bă, bună idee. Că așa nu o să ne simțim singuri. Ai răgole. Nu-l omorâm. Nu-l omorâm. O să vedeți că o să moară. Stai că-ți sparg să nu se urce. Așa. Dar nu, ți-am spart așa să nu poată să... Are să vezi că iară nu am Da, și eu aici m-am speriat. Foi. Are să iară nu i-am să știi. Dar bine, dă-și tu. Gata, l-am omorât. Patru ale. Cât? Eu am 13. Da, și eu mai am încă 7. Ia felinarele astea, că-s faine. Ia-le tu. Te le pun. Da, uite.
Te le punem la noi acasă. Ne facem și noi o căsuță. Am găsit toate. Stai, eu știam stai. Ce topisic. Am dus într-o casă care a mai fost. Bravo. Și am mai zis, uite ce fac. Uite un portal! Unde? Am găsit un portal la mine aici. Lângă sat. Ce fain e. Da, mă lași mie ceva. Da, ce mare nimic e aici. Tu ai luat-o. Dar nu au fost numai niște brichete. Și dau foc acum la casă. Fii atent. Gata, am dat. Foculețcovici. Faci! Așa. Iglu. Am găsit iglu. Trebuie să-mi dau mâncare că Arif, pot să... dă-mi mie mâncare că... Arif, nu mai am prea multă mâncare, numai 3. Dar nu mi-a dat să mai am copădele. Hai aici, Tudor, că trebuie să explorăm, să vedem ce mai este. Uite, pâinică. Asta vine cu mine. Arif, trebuie să ies. Dați, prieten, să-mi arunc ce nu-mi trebuie aici. Arif, ai? Ies. Nu, Stai că fac. eram pa meu, dar nu vine. Este aer. Și eu îmi fac un pickaxe de iron și Iau niște blocuri de aer. o sabie și un topor. Pentru că o să-mi trebuiască. E ironul meu aici. Arif, mai știi când am găsit spawnul ăla care ne-am spus din prima dată? Da, am jucat noi o hartă în care am fost într-un spawner și era plin de iron. Deci plin. Era. Efectiv era. Deci era așa plină. Când i-am făcut direct full iron. Dar aici n-am avut noroc. Adică m-am avut că am găsit niște iron, dar acolo. Vrei full coal? Da, aici full coal. Macoal găsăm. Vino la mine în direct că am căutat la coal. Lasă că îmi fac aici iron. I-am 21. Cât? 21 de coal. Mhm. Stai că trebuie să fac aici un joc. Îmi fac și un topor. Și îmi pun iron la plăcut. Și acum mai vreau să mi se facă, da, o să mai îmi fac acum niște botici. Ba nu, o cască. Că îmi trebuie. Îți faci deja full iron. Nu. Numai o cască îmi fac. Bă, nu intra aici. Așa, bă, cum mai nu știu. Da. Emeraldă. Emerald? Uite, emerald. Uite. Unde? A, da, ăla. Băi, Tudor, cam în ce episod vrei să facem noi căsuța? Da, în următor. Sigur, nu vrei aici acum să facem locul, adică facem în episodul celălalt căsuța și ai acum locul. Vrei să vedem unde să-l facem căsuța? Da.
Adică să vedem unde ar trebui să ne facem. Hai, tu mai minează un pic dacă vrei, că merg să caut. Ca să stabilesc cu tine locul. Bun. Trebuie să iau niște piatră pentru că o să vreau să... Nu-mi trebuie astea. O să vreau să stabilesc locul și o să fac drept pe aici totul. Ce să facem aici? Asta să ferea. Vai, ce m-a speriat! Ai de capul meu! Prietene, ați văzut? Deci, Tudor, momentul ăsta numai o să-l vezi tu, dar pe filmare. Ia. Deci o să-l vezi pe filmare momentul ăsta. Dar nu că acum nu mai poți să-l vezi. O să-l vezi pe filmare să vezi ce era să mor. Bine? Să te uiți aproape până la final, că atunci e că noi acum nu. Că deci efectiv am picat din ghețar, deci o să vezi, o să vezi. Bă, prieten, ce-i cu mine? Unde tot pic? În peșteră aici. Deci am picat într-o peșteră fără să vreau. Și foarte mare. Bă, dacă-i iron aici, de să-l iau. Că prinde bine. Era să mor. Ce-am făcut? Acum, pe bune, era să mor. M-am blocat în viață. Știu, asta am făcut și eu și am picat. Tudor, ai de capul meu. Are noroc că n-am picat. Doar noroc că eu mai am multe inimi. Atâta, ăștia unde au fost? Nu știu. Știu, cred că pe lună, că nu văd patul niciun. Bine zici. Cred că doar cu animalele acolo în graj. Deci cum am văzut ori dispărut? Ce? Pixelii. Uite că am găsit aici două pagini. Mhm. Hai să le iau cu mine. Ca pe mine. De capul meu. Îmi mai amintesc să apăsați butonaș de like pentru că ne face foarte fericiți. Să vedem că vă place seria noastră, da? Nu? Bun, haideți. O să fac acum căsuța, numai că vreau să ne culcăm, dar nu avem pat. Am găsit eu. Două sau numai? Două. Da, bun. Perfect. O să te uite pe ele. Dar nu, unde ești? Am găsit aici 4 aer. Un chest. Aici era, dar l-am luat eu. Mhm. No, am zis că-mi fac un casco. N-am vrut asta. Zis că-mi fac o căscuță. Așa. N-ai, dă un pat. Să ne culcăm. Hai că tot. Da, nu contează, dormi. Unde papuci? Tudor. Da. Dimineața îmi dai o lopată, o lopată de iron. Îmi dai un iron, că trebuie să fac o lopată de iron ca să denivelezi unde să ne facem casa. Da. Trebuie un iron, să fac o lopățică. Fix un aer mai era. Nu, dă-mi. Bună. Fac acum o lopățică. Uite lopățica. Bună. No, haide. Păi, dar unde te-ai dus? Te-ai dus în alt sat. Nu. Era acolo, nu știu cum. În fine. N-a văzut nimic asta.
Nimeni. Haideți să facem Vin aici. și eu din acolo. Dar unde este acum? Da, acum încerc să văd unde să ne facem casa. Vreau acum să vin la tine să ajung la denivelaj. Aici fac denivelez. Pe partea asta o denivelăm ca să avem porțiune de casă. Da. Și o să trebuie și să minăm un pic ca să denivelăm. Hai că acum încerc eu să minez un pic aici ca să ne facem un pătrat să putem mina, înțelegi? Da. Și pe tot să-l punem cu pământ ca să fie natural. Poate o să facem și o grădinuță cu mâncare. Ari, Da. mă duc să iau niște lemn și desert. Mm. Ca să facem niște chesturi unde să punem bulgării. A, da, că o să ne vină foarte mulți. Ari să mor în gheață. Ari să mor în gheață. O te îngheți. Fac. Mai am o inimă, Ari. O inimă. Hai că denivelez. Bă, ea spune că atât e bine. Ari, să-mi poză cu viață. Mai am o inimă de la viață. Da, n-ai mâncare. Nu. Aici este Tudorii ăsta lui. Deci să nu mă întrebați ce e aia, că nu. E aia a lui. Adică îs pe el cu apel și de aia se vede. Tu doreai să vezi, bine atâta. E bun, numai iar am picat. Dar unde ești? Da, uite pe la tine. Așa, haide, e bine așa sau mai facem un pic? Mai facem? Hai să mă duc să iau niște lemn. Bine, du-te. Bun. Și acum să fie aici așa. Bun. No, hai să-mi spui când ai venit ca să ne apucăm de căsuță sau o facem în celălalt episod. Da. Bine. Bă, Tudor, e bine cam pentru primul episod. Ari, să zic să mai denivelăm, că să mai facem ceva în episod. Bine. Că nu prea s-au întâmplat chestii, așa-i? Mă, bun, aici o să vină căsuța de aici. Noi Aici am găsit, aici e capul meu. 3 emeralde, aș vrea. A4, Și aici o să ne fie grădină. 7 semințe, 34 de couri, o pâine, Bun. Prieteni, dacă vreți să-mi dau shader, în episodul următor o să-mi pun și shader să vedeți cum o să-mi stea. Și dacă nu vă place, nu mai pun. Dar o să vedem dacă o să vă placă. Tudor, îmi trebuie grăunțe. Ai? hai copii, Ai grăunțe. Ari, e perfect, că am uitat să vedem pe babă, că mai am avut o idee bună Bun, atunci ai perfect. Ferma asta e ca și făcut. No, bun. hai, Stai că eu pe aici cartofi și chestii. Ca să plantăm. No, haide. Plantez eu cartofi, bine? Bine, Tudor? No, fii atent. Uite, aici pui apa. Hai după mine. Uite, fii atent. Aici
Fii atent, stai. Stai. Nu planta. Stai că fac aici. Pune apa în mijloc. Așa. Și acum plantează cartofi. Hai, tată. Plantează cartofei. Ari, da, vrei să pe o parte să plantăm cartofi și pe o parte să altă. Bun. Plantăm altă, da? Da. Mai pune aici apă, fii atent. Ari, mai e ceva să pui aici? Tu doar mai trebuie aici, în partea asta, să pui și în partea asta. Hai să pun aici pe partea. Așa. Dai și mie o pâine. Nu mai am. Bă, e bine pentru episodul ăsta să mai vrei să facem ceva? Ai tu idee? Da, eu vreau să mai facem. Ce zici? Ai o idee? Hai să vedem. Sau vrei să facem acum schița casei, schița, adică nu să o facem, să facem schița. Da. Vrei schița? Aici am pui toată zăpada. Dar nu am. În fine. Tot bucării. Nu, ai. Tu doar trebuie să mergi să iei lemne. Mă du-te. Du-te tu că îți fac aici căsuța. Vrei să facem căsuța? Dacă vrei și în episodul celălalt, dacă vrei, mergem la minat. Ma bine. Bine. Deja vrei să găsim diamante. Mhm. Dar noi nici acum nu suntem full fier. Da. Curând. În curând. Să faci să ne decorăm casa. Ce-i? Să faci să ne decorăm casa. Așa la erangole. Ce se întâmplă? Bă, dar cum îți doi are în gol? Mă lași pe mine să-l omor. La unde ui? Unde-i, mă? Aici la mine, da. Eu îl omor eu. Dar îmi trebuie și mie iron. Ține-l prinde Arisa acum pe bune. Și mă ajuta, vezi că dacă nu eram, moreai. Hai să facem căsuța. Nu vrei să facem? Dar Tudor, dacă tu nu mergi să iei lemn, nu putem să facem căsuța. Are, o film ceva de Ce? Da? Ce-i? decorez casa. Ce? Ah. No, du-te, Tudor, ia lemn. Bine? Te poți tăia casele astea? Să iei lemn. Păi asta o să. Cum îți doi aerogole? Hai să fac un joc. Ia? Îmi lași mie unul. Ia. Unde-s doi? Da, am. Uite, Bă, bine. Dar nu-ți dă, că dacă e la mine nu-ți dă. 4 iron, bun. da, hai. Hai că mă duc să-mi iau niște lemn. Du-te, ia. Hai că iau lemn din asta mai fac. Da, după aia poți să-l transformi în lemn normal. Uite,
Deci, prieteni, bă, neapărat trebuie să dați butonaj de like. Ați înțeles? Așa e, Tudor. Spune-le și tu. Da, neapărat. Bun, neapărat, pentru că altfel nu o să facem. Înțelegi? Altfel nu se face partea a doua. Da. Dacă o dați. Ma bun. Vezi că am făcut altfel de căsuță că nu. De ce? Am la zile. 2, 3, 4, 5. Schimbi. Așa. Are să zic să ne culcăm. Are unde ești? Aici am. Pune-te să te culci. Merg să iau niște lemn. Stai că am eu. Da, dar nu din asta îmi trebuie acum. Adică îmi trebuie și în real, numai că acum vreau să fac așa. Sau din asta cum trebuie. Îi tăie în casa, noi suntem de la gaze. Îi tăie în casa. Are, dacă vrei lemnul de să dau. Dă-mi. Nu, hai să te dau. Și copii. Nu-i chiar un stack, dar în fi. Știu cum să fie asta. Slăbit. Bun, lasă acolo, să crească. Bun, la fix mi-a ajuns. Facem fain. Și mai puțin lemn din asta. Bun. Așa, uite, pun și aici un gemuleț. Și aici am. Să lăsăm. Tudor, hai să faci podeaua. Din ce? Din lemn. Îmi dai lemnul ăla care s-a dat în cap? Da, hai. Stai că-ți mai fac aici mult. Uite. Că fac niște gemulețe la cuptor. Stai că te ajut și eu până atunci. Stai că... Nu, numai să stai aici până mi se face mie ăla. Bun, și acum pune culă. Băi! Aduc să mă niște nisip. Da, nu! Nu, e bine atâta. E bine, e bine. Nu, ia niște cola. Bine, că vrei. Ca să punem acolo pestane. Vrei să facem cu 2 etaje? Nu trebuie. Sau dacă vrei tu neapărat facem. Vrei tu. Nu așa, Tudor, nu din sticlele astea. Lasă-mă pe mine, lasă. Tudor, lasă sticla, că nu cum vrei tu se face, că e altcumva de sticlă. Da, bun, dă-mi-o mie. Dar cum faci sticla aia? Dai că am picat. No, du-te, fă altceva. Adică
Du-te la fermă sau du-te mai ia lemn. Dar am deja lemn, poftim. Sau ce să mai faci? Tai, bă, noi trebuie să facem acoperișul. Era să uit. Da, bun. Bun, o să ne trebuiască foarte mult lemn pentru scări, pentru că eu vreau să fac acoperișele altcumva, pentru că mi le plac altcumva. Știi cum fac eu acoperișele? Le știi, Tudor, cum le fac eu? Cum le-am făcut acolo? Știu cum le faci. Și vrei să le fac așa? Da. Să arate frumos. Dar tu să nu faci, că nu știi. Adică dați sapul de bine. Ce-i? O dați sapul de bine. Cum adică? O dați sapul bine. Dar ce ai făcut? Nimica. Poate au avut poate au avut, poate nu i-a plăcut ziua de azi. Și a dat în tine și nu. Da, bun. Tudor, am picat. Fac aici o căsuță ca să ne urcăm așa pe acoperiș. Bună. Aici. Bum, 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 bum. De toată asta, Dacă ai picat, nu e bine. toată asta facem. Bun. Am făcut aici la un cât. Avem aici, ai de capul meu. Hai, eu mă apuc să fac acoperișul, bine? Bă, dacă o să ajung, seria asta o să fie cea mai faină. Cum ar fi? Să se strângă, bă, apropo, câte like-uri vrei să se strângă? Să zicem 20. 20? Bine, să vedem dacă o să strângem. Poate, da, poate. Da, poate. Nu neapărat, dar nu. Am vrea, cum s-ar zice. Da, dacă strângem, nu trebuie chiar 20, putem și 14. Sau 18, 19, poate 17 sau 10, e bine. Orice. Dacă nu-i, nu-i bine. Nu ar fi să fie niciun like. Mm, Un like. Trebuie să fie un like. da. Bă, ce? O sărit sapul ăla până în cer. What? Nu mă întreba. O nu vine sapul spre mine. O nu fugi. Mă, ce faci acolo, Tudor, cu țapul? În fine. S-a terminat? Da, o fugi de mine. Cu care am arătat la față. Ce? Am arătat o mișcă. Ce? Nu vreau să știu ce s-a întâmplat cu, dar în fine. Are spuneți-mi ce este mișcă. Da, numai că dacă fac aici ceva. Tudor, trebuie să iei foarte mult lemn. Du-te, dărâmă-i casa. Pentru că ne trebuie mult lemn pentru acoperiș, că nu prea mai am. Hai că mă apuc.
Bă, dar țapă ăla stă pe lângă casă. Ok, că îi place casa. Îmi place. Vă prezentați un like dacă vă place acoperișul. Poftim aici 5 scări. Aris, poftim 5 scări. Spatele tău. Așa mă auzi? Da, te aud. Bun. Eu mai am numai de la țapul ăla. 2. Deci numai de la țapul ăla. No, bun. Ui! Bun. Deci ca precipitații. Poftim, Aris. Cătrin. Nu le Ce? No, bun, gata, am făcut de tot lemnul scării. Foarte mult. Bă, ce faci în acoperiș? am venit să chiar. Cu ce? Că deja am terminat. Tun, tun, tun. Cât acoperiș. Păi nu-i fain. Ba da. Și ce mai punem așa? Sau nu. Aici ar trebui niște slaburi. Ba. De acum facem niște tot. Am uitat că aici e tot. Uite, hai să văd tot. Da, dar stai, nu mai da. Tot căunul meu. Este mă duc să fac niște tot. Bă, dar cum tare țapul ăla? Du-te, pune torțe pe lângă casă. De ce? Pentru ca să luminăm zona. Unde? Numai să fac aici niște pete. Uite, te-am spus să luăm din astea, uite ce fain arată. Bun, la fix. Și să pui pat, să-ți pui aici patul. Cred că-l fac de asta. Un stack de ce? De tot, să ca să pun pe aici. Ca să nu se spawneze zombie și să vedem. Dar nu chiar așa. Adică unde e întuneric. Adică așa mai rar un pic, nu chiar așa des. Uite, aici se vede, nici nu chiar trebuie așa mult. Bun. Să facem noi. A murit. Ce? A murit. Stai. E pe la tine, a murit. A murit. Stai. Dacă a murit. Acolo ai murit. Unde? Acolo. Arată. Unde ai fost? Acolo, sub pământ. Unde am? Îmi arăt unde. Dar nu știu eu acum. Unde ai murit? Acolo. Pot. Pun patul. Și o să-ți vină și a tău aici și atunci o să-ți fac așa. Așa. A Tudor,
Hai aici. Să facem outro. Deci nu știu cum mai ies de aici. Ce faci, mă? Nu, pizza. Haide, Pare haide să facem outro. Deci, eu zic că e bine pentru primul episod, nu? Uite, puneți aici patul, că am făcut așa. Să nu putem pica, hai aici. Ari. Mă vin o coace, că așa m-a enervat. Bun, hai să facem outro. Puneți și tu aici patul. Puneți. Ai, dacă am murit și nu mai am niciun pas. În fine. No. Prieteni, cam atât cu acest episod. O să facem și partea a doua. Sper că v-a plăcut și ne vedem în episodul următor. Așa e, Tudor. Da. Pa, pa. Pa!